Bună dimineața, bine v-am regăsit. Începe Doctor de Bine. Eu sunt Liliana Curea și alături de mine este domnul doctor Bogdan Pascu, medic specialist endocrinologie pediatrică. Bună dimineața, bine ați venit. Bună dimineața. Discutăm despre problemele tiroidei la copii. Ce înseamnă glanda tiroidă și unde se găsește ea? Glanda tiroidă, probabil cea mai cunoscută glanda organismului, este localizată în zona frontală a gâtului, de o parte și de alta a traheei și a laringelui. Este acea glandă cunoscută sub denumirea de glandă fluture. Chiar de fiecare dată când fac ecografii împreună cu pacienții mei mici, le descriu, uite, o să ne uităm acum și o să căutăm fluturașul. Ei sunt foarte entuziasmați când facem ecografiile. Glanda tiroidă este formată din doi lobi și o zonă centrală, ism. Practic, cei doi lobi formează aripile fluturașului și este extrem de importantă. De ce spuneți că este cea mai cunoscută? Este cea mai cunoscută pentru că există o tradiție în popor. De multe ori pacienții vin speriați, copilul meu are glandă. Este bine să aibă glandă, este bine să fie prezentă această glandă și de multe ori sunt asociat eu sau specialitatea mea cu patologia glandă, adică toată lumea crede că este doctorul cu glanda. Practic, de mult în era trecută, această patologie frecventă prin deficitul s-a făcut cunoscută prin deficitul de iod și mai departe deficitul de iod rămâne în continuare la nivel mondial principala cauză de gușă. Gușa pe care toată lumea o știa chiar și înainte de Revoluție, în momentul în care s-a introdus iodarea sării. Dar mă gândesc că atunci când apare acea gușă, deja boala este avansată? Boala este avansată, de multe ori noi nu mai depistăm această gușă pentru că am făcut prevenție prin iodarea sării și bineînțeles avem un screening în momentul de față al hipotiroidismului congenital. Și o să ajungem și la partea aceasta, dar să vă zic puțin probabil despre care este rolul acestei glande? Ce rol are tiroida. Practic, tiroida intervine la multiple nivele, în multiple zone metabolice. Probabil la copil cele mai importante sunt legate de creștere și de dezvoltarea neuronală. Dar ca să începem pe nivele, o să vorbesc puțin despre nivelul metabolic la care ea acționează pe creșterea ratei metabolismului bazal. Practic crește captarea de glucoză, absorbția ei de la nivel intestinal și mai departe metabolizarea glucozei, de asemenea la nivelul acizilor grași, eliberarea de acizi grași liberi cu scăderea colesterolului, crește motilitatea intestinală. Principalele efecte cardiovasculare sunt de creștere a debitului cardiac, a frecvenței cardiace și frecvenței respiratorii, are rol în termoreglare, dar cele mai importante roluri pe care doresc să le subliniez astăzi sunt legate în sfera pediatrică de creșterea copilului și dezvoltarea neuronală. Și subliniez această dezvoltare neuronală pentru că hormonii tiroidieni în viața intrauterină, dar și postpartum, după naștere, au un rol esențial în dezvoltarea celulelor neuronale. Practic, în dezvoltarea creierului, în achizițiile pe care copiii le fac. Adică, dacă apar probleme cu glanda tiroidă, există posibilitatea ca neuronal să nu se dezvolte cum trebuie copilul? Exact. Este vorba de binecunoscutul cretinism din epoca trecută, care este în acest moment în 90%, 99% din cazuri probabil prevenit prin screeningul neonatal de hipotiroidism congenital și pe care doresc încă o dată să-l subliniez și din punct de vedere al pacientelor gravide care sunt cunoscute sau se cunosc cu patologii preexistente tiroidiene sau depistează în timpul nașterii patologii
tiroidiene și pe care le încurajez să, pe lângă execuția acestui screening care se face în toate maternitățile din România, să fie mai conștiente de patologiile tiroidiene și eventual chiar să realizeze un screening secundar pe cont propriu. Dar se poate transmite? Exact. Hipotiroidismul congenital se poate transmite, poate să fie tranzitor sau poate să fie permanent și cel mai important lucru este că fiecare zi de netratament sau de lipsă de tratament este extrem de importantă. De fapt, fiecare zi contează în hipotiroidismul congenital. El poate fi central, care vine din zona creierului. Există o barieră care blochează practic secreția hormonilor tiroidieni, care sunt sub influența unui hormon numit TSH, pe care îl știe cam toată lumea, sau periferic, sau mă rog, glandular, care ține de glanda tiroidă. Și avem fie un defect de formare al glandei tiroide, disgenezie se numește, sau dishormonogeneză, în care glanda există, se formează la copii, dar hormonii tiroidieni nu se secretă. Din diverse patologii legate de aria internă, de obicei, a tiroidei, de transport, de secreție, patologii din interiorul celular. Și cum se pot diagnostica problemele acestea ale glandei? Practic, la naștere se face un screening care se numește Programul Național de Screening al Hipotiroidismului Congenital, acea înțepătură din călcâi, pe care o fac cei de la neonatologie la toți copiii născuți în România. Bineînțeles că această prelucrare a datelor, a probelor, birocrația, logistica îngreunează puțin rezultatul, apariția rezultatului și de aceea în anumite situații încurajez mamele care cunosc patologie, că sunt posesoare de patologie tiroidiană, să repete cât mai repede după naștere și ele un TSH, strict, da, hormonul de stimulare tiroidiană. Intră în pachetul de bază, în pachetul analizelor de bază? Intră în pachetul analizelor de bază. Adică nu trebuie să plătească? Nu se plătește screening-ul. Se poate plăti această repetare și încurajez la mamele care au patologie preexistentă această repetare, pentru că, încă o dată subliniez, este foarte important să tratăm cât mai repede. Cu cât tratăm mai repede, cu atât consecințele sunt aproape de zero. Ținta noastră, a endocrinologilor pediatri, este să tratăm în cel târziu ziua 7-10 de la naștere. Studiile arată că după tratând cât mai devreme, repercursiunile sunt aproape de zero. Dar ce complicații pot apărea dacă nu este diagnosticată la timp și tratată? Chiar recent am depistat un copil ajuns la 2 luni și jumătate. O să vă descriu puțin cam cum arăta. Era foarte, foarte mic, apatic, lipsit de dorința de a mânca. Ei nu sunt preocupați de alăptare. Sunt infiltrați, adică facesul este rotunjit, cu o limbă foarte mare, cu macroglosie, hernie umbilicală, un icter prelungit, deci este un copil mic, rotund și galben de obicei. Mama avea probleme? Mama nu avea probleme, pur și simplu pentru că de cele mai multe ori este o lipsă de formare a glandei, o disgenezie în cele mai multe cazuri. Foarte rar se depistează dishormonogeneze sau patologii transmisibile și atunci în aproximativ 15% din cazuri vorbim despre o dishormonogeneză care are o cauză genetică sau patologii transmisibile de la mamă. De cele mai multe ori este o lipsă de formare a glandei tiroide și de aceea se face screening la nivelul tuturor mamelor. Am înțeles care sunt aparițiile în cazul bebelușilor, ce simptome apar, dar în cazul copilor mai mari, nu știu, poate adolescenții,
cum ne dăm seama că ar exista o astfel de problemă? Cel mai adică frecvent bebelușul era rotund, am înțeles, bebelușul era rotund, nu creștea, în primul rând, cam asta este, nu crește, nu dorește să crească, practic, pentru că este foarte apatic și nu dorește să se alăpteze și atunci nu crește. În cazul adolescenților depistăm cel mai frecvent un hipotiroidism subclinic asociat obezității. Este frecvent în momentul de față, având în vedere contextul pandemic în care ne aflăm. Este un hipotiroidism subclinic, adică nu necesită tratament și nu se îmbunătățește prin tratament. Bineînțeles că el poate fi împărțit. Subclinic înseamnă că avem o valoare a TSH-ului peste limita superioară, dar hormonii tiroidieni, da, cei care acționează în teritoriu, sunt în limitele normalului. Acest hipotiroidism subclinic de obicei nu necesită tratament și se încadrează în două grade de, să zicem, două grade mediu și sever, în funcție de valoarea TSH-ului. În momentul în care valoarea TSH-ului depășește limita de 10, se încadrează într-un hipotiroidism subclinic sever sau gradul 2 și clinicianul este în măsură să decidă dacă tratează sau nu tratează această patologie. Însă revenind la obezitate și la implicările obezității în patologia tiroidiană, este foarte clar și frecvent depistez ecografic modificări la nivelul tiroidei, niște modificări de dezorganizare și de hipoecogenitate, care sunt mai mult ca sigur determinate de necesarul organismului de a se adapta la obezitate. Practic, tiroida dorește să se adapteze la noua condiție, condiția de obezitate, și atunci încearcă să secrete mai mulți hormoni tiroidieni pentru a scădea în greutate, pentru a prinde din urmă creșterea greutății. Practic. Dar problemele cu glanda tiroidă pot duce la obezitate? Că ne-am învârtit am fi într-un cerc vicios dacă s-ar întâmpla lucrul ăsta. Cred că ar trebui să gândim invers. Obezitatea conduce la un hipotiroidism, iar tratamentul hipotiroidismului la pacienții cu obezitate nu tratează obezitatea. Deci, practic, hipotiroidismul, ca să fiu mai clar, nu determină obezitate. Nu este o obezitate reală dată de hipotiroidism. Ca să ajung să fac obezitate din cauza hipotiroidismului, trebuie să fiu într-un hipotiroidism clar, franc, da? Clinic, numit clinic. În afară de obezitate, mai există alte semne care să ne ducă cu gândul către problemele tiroidei? Problemele tiroidei, dacă ne referim la hipotiroidismul subclinic, el apare frecvent asociat adolescenței, pentru că și adolescența este o condiție de creștere. Copilul are nevoie de mai mulți hormoni tiroidieni pentru a crește, la fel cum este în momentul nașterii, când are nevoie de ei pentru a crește, da? Creșterea fiind mult mai agresivă în primul an de viață și necesităm foarte mulți hormoni tiroidieni. La fel se întâmplă și în pubertate, în acel salt pubertal de care am mai discutat acum câteva emisiuni. Tiroida are un rol esențial în susținerea creșterii și dezvoltarea copilului și atunci există un status hipotiroidian subclinic tranzitor în timpul pubertății, care nu trebuie să alarmeze părintele, nu necesită de cele mai multe ori tratament, dar necesită un consult endocrinologic pediatric de specialitate. Și cum poate fi ținut sub control dacă nu se dă tratament? De obicei monitorizăm, funcția tiroidiană este monitorizată prin dozarea acestui TSH, da, hormonul stimulator al glandei tiroide, și a hormonilor tiroidieni din periferie. În momentul în care depistăm tranziția de la hipotiroidism subclinic la clinic, adică când pot apărea manifestări clinice ale hipotiroidismului, atunci intervenim și tratăm. Dar până în acel moment, copilul
trece prin niște perioade de tranziție și se reglează singur. Organismul este suficient de inteligent să se regleze singur, să-și regleze singur secreția glandei tiroide și să-și optimizeze, da, secrețiile de hormoni tiroidieni. În cazul în care este diagnosticat și se constată faptul că e nevoie de tratament, în ce constă tratamentul și pe ce perioadă? În momentul în care depistăm un hipotiroidism clinic, tratamentul se face cu hormon de substituție, cu levotiroxină. Este practic un tratament de substituție. Substituim ceea ce nu mai există sau ceea ce nu se secretă și completăm practic secreția tiroidiană. Levotiroxina în acest moment se găsește pe piață pentru că au fost situații în care nu s-a mai găsit. Se găsesc sub două forme, și solidă și sub formă de lichidă, sub formă de perfuzie? Nu, sub forma unui preparat asemănător nurofenului. Este o soluție solubilă, o soluție lichidă pe care copiii, și este de preferat și eu prefer la copii administrarea acestor preparate solubile pentru că sunt mult mai ușor de dozat și mult mai ușor de ingerat de către copii. Practic facem o substituție a necesarului. De cele mai multe ori însă tratamentul, dacă vorbim de hipotiroidism congenital, este toată viața și de aceea trebuie să alegem cel mai ușor preparat pentru copil și mai departe pentru adolescent și cel mai biodisponibil. Și de aceea, de obicei, copiii, având de multe ori și alte patologii de tip malabsorpție, se alege un preparat solubil care permite și administrarea în condiții de malabsorpție. Spuneți că efectele pot fi două, la modul general neuronal, înțelegem ce înseamnă asta, și din punct de vedere al creșterii, practic nu crește în înălțime? Copilul nu crește în înălțime. Hormonii tiroidieni sunt implicați în multe mecanisme, inclusiv în cel de osificare. Copilul practic este scund și, cel mai important, prezintă o afectare neurologică care este greu de recuperat. De aceea aș vrea să subliniez încă o dată necesitatea tratării cât mai rapid și adresabilității. Pentru că depistez frecvent problemele acestea de comunicare de la centru regional către medicii de familie și după aceea către pacienți. Se pierd zile întregi. Chiar astăzi am avut un copil născut în martie, deci acum o lună și 10 zile, care a ajuns abia acum la tratament, ceea ce este foarte târziu. Și cumva trebuie să găsim niște soluții pentru a conștientiza în primul rând părinții necesitatea screeningului și mai ales că se face în maternități. Că se face. Bineînțeles că în momentul în care nu sunt contactați părinții, asta înseamnă că pacientul nu are nevoie, da, și nu a fost depistat pozitiv, dar din păcate există și situații în care fie și-au schimbat medicul, fie și-au schimbat telefonul, fie și-au schimbat adresa și nu pot fi contactați. Și e important să știe că ar trebui să-și actualizeze datele acestea în momentul nașterii. Vedem pe internet, dacă scriem tiroidă, apar tot felul de site-uri care ne îndeamnă să cumpărăm anumite suplimente. Sunt benefice aceste suplimente? Nu știu, am văzut potasiu, alge, tot felul de seleniu, iod. Da. Pot să vă spun despre două elemente esențiale. Iodul, care participă la formarea hormonilor tiroidieni și care este esențial în formarea acestora și pentru care avem în momentul de față soluțiile prin sarea iodată, iar la copil și gravide care au nevoie de aproximativ 250 de micrograme de iod zilnic, se poate prelua din alimentație și din suplimente, bineînțeles. Și sunt multe alimente care conțin iod, nu doar nucile, ci și, ați zis bine, algele marine, dar, bineînțeles, peștii de apă sărată, avem curcanul care conține iod, avem lactatele, brânză, deci, mai bine din alimente decât din suplimente? Bineînțeles că mai bine din alimente. Și mai este un supliment care este foarte mediatizat, seleniu,
care este și el implicat în starea de bine a tiroidei și pe care personal îl recomand în patologiile de tip tiroidită autoimună, care este probabil cea mai frecventă patologie în momentul de față la nivelul adolescenților și adulților, tiroidita autoimună sau cunoscută sub denumirea de Hashimoto. Dar bineînțeles că e o patologie largă care merită probabil tratată separat, pentru că sunt multe de spus despre ea. Deci rămânem cu două concluzii principale. Trebuie să facem screening-ul acesta și să luăm tratamentul doar la indicația medicului. Și să tratăm hipotiroidismul doar la indicația medicului. Da. Vă mulțumesc foarte mult pentru toate aceste informații. Vă mai aștept și altă dată aici la emisiunea Doctor de Bine. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că ne-ați urmărit. Pe curând!